Salutare prieteni! Astăzi facem review-ul unor căști de gaming Combat Wing M180 Pro. Aceste căști sunt Surround 7.1, Super Bass, lumină LED, microfon Noise Cancelling, inserție metal, protecție ureche din piele. Pe cutie găsim câteva specificații, o să vi le arăt acum. Vreau să deschidem cutia, să vedem cum sunt împachetate. Avem căștile într-un săculeț și un manual de utilizare. Aceste căști sunt cu fir. Conectarea lor se face printr-un USB pentru iluminare și un jack. Diametrul difuzorului este de 50 de mm. Avem câteva compatibilități afișate. Ele se pot utiliza pentru gaming, pentru Skype, Windows Live, muzică, PlayStation, Xbox. Ele au și un microfon. Să le descoatem afară. Cam așa arată căștile. Acesta este microfonul. Avem aici controllerul unde putem modifica volumul. Un USB-A, un fă pentru microfon și pentru căști. Din controllerul de pe fir putem regla volumul, să pornim luminile și să oprim microfonul. Cam așa arată lumina din aceste căști. Eu zic că arată foarte bine. Nu se poate modifica culoarea, ea este doar roșie. Eu o să opresc din lumină să vedem cum arată căștile iluminate. Și așa arată într-o lumină mai slabă, ca să le putem vedea. Mie îmi place cum arată. Pornim lumina înapoi
Cam acesta a fost review-ul căștilor M180 Pro. Nu uitați să vă abonați pentru a fi la curent cu ultimele noutăți de pe acest canal. Salutare!